Bună ziua, dragul meu săgetător! Bine ai venit la citirea ta pentru energia lunii decembrie. Aceasta se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în săgetător. Decembrie este luna ta, luna în care tu strălucești, drept urmare îți urez la mulți ani și multă împlinire, multă fericire. Este de asemenea și luna sărbătorilor de iarnă, în care toată lumea devine cumva mai nostalgică, mai maleabilă și mai permisivă pe alocuri. Este o lună în care, astrologic vorbind, lucrurile se mișcă ușor confuz la început, însă spre sfârșitul lunii lucrurile se mai stabilizează. Îl avem în continuare pe Marte în Gemeni, care continuă să producă ușor haos. Spre sfârșitul lunii, Mercur retrogradează în Capricorn. Atenție la comunicare, la contracte, la călătorii amânate sau zboruri întârziate și așa mai departe. Vestea bună este că Jupiter se va regăsi și ne va încălzi din Berbec, unde își va reîncepe ciclul de tranzit de 12 ani prin toate semnele astrologice și Berbecul înseamnă a fi. Ne va oferi încă o dată șansa să ne identificăm cu sinele nostru, să știm cine suntem noi cu adevărat, cine vrem să fim, care este curajul nostru, puterea noastră și determinarea prin care ne putem asuma responsabilitatea propriei noastre vieți. Haideți să vedem ce aduce pentru tine, dragul meu săgetător, luna decembrie, pe lângă bucurie și petrecere. Mesajul pentru săgetător este o mare realizare. O mare realizare. Să țineți minte și data de 26 sau data de 8 decembrie. O mare realizare se întâmplă pentru tine aici. Ai parte de o realizare măreață. Mesaj. Poți să primești un mesaj care te îngrijorează. Este un mesaj de dragoste aici, cel puțin eu așa-l asociez. Sau posibil să primiți un mesaj în legătură cu veniturile voastre, cu bugetul vostru, care s-ar putea să producă o ușoară îngrijorare. Nu vă temeți, eu cred că este despre iubire, ceva ce va produce o emoție puternică acolo, ceva neașteptat. Nu vă așteptați să primiți un mesaj de la cineva. Îndrăgostiții și o alegere pe care o veți avea de făcut. Data de 14, data de 15, 5 sau 6 din nou sunt importante, sau orele acestea. O alegere sau puteți să primiți un mesaj de la cineva cu care voi ați avut o relație sau aveți o relație, care posibil, după cum spuneam, să vă producă o ușoară îngrijorare sau emoție. Aici avem cartea Hoțul. Posibil să fiți puși în fața unei alegeri pe care o aveți de făcut și unii dintre voi să încerce să fure startul, să trișeze. Aveți grijă să alegeți cu sufletul și să alegeți autentic, pentru că, iată, alegerea voastră va duce către o schimbare profundă. Puteți avea parte de o schimbare profundă în această lună, cu ocazia și prilejul energiei săgetătorului. Săgetătorul, voi, semnul vostru astrologic, vorbește despre evoluție la nivel de suflet, despre înălțare, despre realizări profunde și despre experiență, despre a explora. Veți putea să explorați o schimbare prin care să încercați să nu vă autosabotați, să știți exact despre ce este vorba, să știți exact ce vă doriți și veți putea primi un mesaj sau poate vă va surprinde un mesaj de la cineva cu care nu ați vorbit de mult. Pe lângă această, evident, mare realizare pe care o aveți aici. Sau poate aveți marea șansă a vieții voastre să luați în sfârșit decizia potrivită vouă, ceva ce vă doreați de foarte mult timp. Și avem așa, relație, plan material, sănătate. Pentru relație, am 4 cărți, câte una pentru fiecare săptămână. Pentru relație, în prima săptămână aveți cumva un soi de nostalgie, exact cum vă spuneam, un soi de a
nu știi cărui loc aparțineți. Cumva sunteți, cred că, cu domiciliul sau cu sufletul în două locații diferite, în două locuri diferite, între două persoane diferite, posibil unii dintre voi. În a doua săptămână a lunii decembrie văd foarte multă comunicare, dar și o călătorie în străinătate pe care vă doriți să o faceți către posibil persoana iubită, familia voastră și pentru care să nu aveți în acel moment suficient de mulți bani sau să întâmpinați ceva obstacole în achiziționarea biletelor de avion, a mijlocului de transport și așa mai departe. Însă nu vă temeți, pentru că în a treia săptămână veți fi efectiv regii lumii. Veți găsi această oportunitate clară, stabilă, să mișcați lucrurile și să mergeți către ținta voastră, da? Către țelul vostru. Aici asul de monede și pajul de bâte vorbește despre cineva care vine cu o ofertă foarte stabilă către voi și foarte pasională. Cineva vă face o ofertă de nerefuzat când mai puțin vă așteptați. Dacă sunteți singuri, atunci cumva printr-o călătorie sau într-un alt loc față de cel în care voi locuiți de obicei sau când faceți o călătorie și nu sunteți acasă, ceva de genul acesta, puteți să întâlniți pe cineva cu care să începeți o relație stabilă și pasională de iubire. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, într-o relație stabilă, atunci spre sfârșitul lunii lucrurile se vor armoniza foarte bine și veți avea așa un soi de amândoi împreună suntem o forță. Iar pentru cei care sunteți în separare, tristețea de la începutul săptămânii, de la începutul lunii, se va transforma în bucuria de la sfârșitul lunii. Vești și mesaje vor veni către voi, dar veți avea o alegere de făcut aici, da? Dacă să dați șansă, dacă să vă deschideți sufletul către această nouă șansă sau nu. Deci avem 5 de monede aici. Regele de monede. Unii dintre voi regretați o căsătorie, iar alții dintre voi regretați o relație avută în trecut cu cineva cu care ați dorit să vă căsătoriți sau a fost o relație foarte stabilă, adică ați locuit împreună și toate cele. Avem 6 de cupe și vă uitați către o împăcare. Posibil, după cum spuneam, să aveți de aici de ales să vă împăcați cu cineva din trecutul vostru, cineva care a fost stabil, o relație care a funcționat până într-un anumit punct, de unde au început lucrurile să funcționeze mai greu. Însă, atât peste voi cât și peste ei au trecut lunile, au trecut zilele, au trecut anii, ce știu eu cum funcționează, cum se aplică. Și atunci, acum să aveți această oportunitate nouă cu prilejul acestei luni și prin care energia să vă susțină să vă reîntâlniți. Și faetonul. Da, există progres aici, la nivel de relație pentru toate cazurile, că sunteți singuri, că sunteți în separare. Există aici progres prin care energia vă susțină și vă pune față în față cumva cu alegerea de a contacta, de a scrie, de a relua legătura cu cineva cu care vă doriți foarte mult. Dacă vorbim despre o relație stabilă, atunci veți face niște planuri cu persoana iubită despre o mutare. Haideți să mai iau, uite, mai iau o carte oracol la relație, un mesaj. Dacă s-a deschis aici, ne uităm. Acesta poate fi alesul. Pentru cei singuri vă puteți alege, vă puteți găsi alesul, vă puteți găsi pe cineva așa cum aveți voi nevoie în luna aceasta. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, atunci vi se reiterează faptul că sunteți în locul potrivit și în locul benefic vouă, alături de persoana potrivită pentru voi, iar pentru cei care sunteți în separare, vi se dă de ales dacă să mai așteptați, dacă să faceți ceva care să vă ducă către o împăcare cu această persoană. Bun. Și aici un mesaj la relații. Consistență. Va trebui ca decizia pe care o luați să fie una asumată, să vă asumați responsabilitatea pentru oricare ar fi decizia pe care voi o veți lua în această lună. Pe plan material,
Avem Marele Preot în prima săptămână, ceva oficial, ceva stabil. Așteptați ceva stabil, vă doriți ceva stabil sau la serviciul vostru devine unul stabil, fie că vi se transformă contractul din unul pe perioadă determinată într-unul pe perioadă nedeterminată, fie că primiți un soi de promovare. Veți avea aici din nou o alegere de făcut. Unii dintre voi doriți să lăsați în urmă un serviciu pentru o promovare în altă parte, iar alții dintre voi veți avea ceva de ales oficial în legătură cu serviciul vostru. Pe foarte mulți dintre voi vă văd aici la un nou început de drum. Trebuie să aveți încrederea sau veți consulta, veți trece printr-o situație în care va trebui să aveți încredere în unde vă duce drumul de aici înainte. Aveți progres și aici, se repetă cartea Faetonul pentru voi, este o lună de acțiune pentru că este luna energiei voastre care vă susține. Unii dintre voi doriți să vă schimbați, exact cum am spus, locul și alegerea aceasta înseamnă că va trebui să vă gândiți foarte bine la următorii pași pe care trebuie să-i faceți aici, pentru că există un soi de schimbare majoră. Asul de monede, da, unii dintre voi vreți să schimbați locul, țara, orașul, un serviciu, un rol nou, o nouă oportunitate. Și veți purta foarte multe discuții în această privință, însă fiți cu băgare de seamă și nu semnați nimic în jurul datei de 29. Dacă puteți până atunci, fain, frumos. Și Regina de monede. Ce puteți începe voi acum dacă alegerea voastră va fi una gândită foarte bine și asumată? Ia uitați, un motor. Este ceva ce pornește în forță. Adică ceva ce va ține foarte mult timp și ceva ce va fi de foarte multă durată și va da foarte multe roade. Însă atenție să nu vă sabotați singuri. La nivel de stare spirituală, stare emoțională, sănătate, avem așa, cartea Moartea, o transformare, Regele de cupe, 3 de monede și 10 de monede. Pe unii dintre voi vă văd, nu știu sub ce formă, organizând sau pregătind niște pachetele să oferiți ceva de pomană. Știu că mă urmăresc foarte mulți oameni din alte țări care nu au aceleași obiceiuri cu noi. Dacă le aveți, fain, se aplică. Dacă nu, se aplică pentru cei care locuiesc în România. Noi avem aici acest soi de tradiții. Da, veți împărți, vă veți gândi la spiritul celor care au părăsit planul fizic. Pentru alții dintre voi, starea voastră emoțională se va transforma profund, pentru că dintr-o dată așa veți găsi o punte către armonie, către abundență. Cumva cred că veți avea casa plină. Casa plină de oameni, casa plină de râs, de armonie, familia vă este aproape, veți petrece cumva unii dintre voi sărbătorile departe de familie, dar cu gândul la familie. Și asta poate fi o soluție. Ce mai avem aici? Au ieșit două cărți. Leul și steaua. Emoțional vorbind și la nivel de sănătate veți fi foarte bine. Evident, pentru cei care au și motive să se simtă așa. Unii dintre voi, emoțional vorbind, vă veți pune foarte multe dorințe pentru noul an aici, care să știți că vă duc pe o linie de destin potrivită vouă. Această alegere pe care voi o veți lua vă schimbă destinul. Este un soi puternic de predestinare aici. Ca semne astrologice, avem așa, la zona de relație, Berbec, toate semnele de pământ, Taurul mai presus de toate, Săgetătorul, Scorpionul și Racul. La partea de plan material avem Capricornul, Săgetătorul, toate semnele de pământ, Pești, mai puternic Capricornul, Taurul și Racul. La partea de stare emoțională avem Vărsătorul, Leul, Fecioara, Capricornul, Scorpionul, foarte puternic aici. Mai luăm un set de cărți oracol foarte frumoase, sunt mai profunde ele așa, să vedem mesaje pentru suflet, pentru toți cei din Săgetător. Ce mesaje avem?
Exilarea. Ieșiți din exil. Iluzia separării, disconfort și izolare. Pentru o foarte lungă perioadă de timp v-ați simțit, cel puțin la nivel de relație, și 5 de monede vorbește despre același lucru, vorbește despre a mă simți izolat, iată, sunt de cealaltă parte a gardului, unde nu mi este bine. Părăsiți o situație de izolare. Pe data de 14 decembrie să fiți atenți, pentru că s-ar putea ca atunci să se întâmple niște lucruri bune pentru voi. Atunci să ieșiți din iluzie, atunci alegerea voastră, liberul vostru arbitru să vă pună pe acest drum unde steaua strălucește, deci pe linia voastră de destin potrivită, da? Ce mai avem aici? Iertare, renaștere și regenerare. Este o lună de regenerare pentru că în decembrie, adică pe energia voastră, întotdeauna se mai încheie un ciclu, deci traversați toate semnele zodiacului, treceți prin fel și fel de trăiri, de ipostaze și de influențe energetice, iar în luna când este semnul nostru astrologic, cumva renaștem, o luăm din nou de la capăt. O luăm din nou de la capăt și de această dată avem șansa să ieșim din exil, da? Să ne simțim bine și să nu ne mai sabotăm, să nu ne mai furăm singuri căciula. Și puterea, care spune putere, vitalitate și realism, da? Extraordinar de bine, este o carte magică și aici personajul acesta are un as de spade în mână. Claritate, clarviziune, clarvedere, intuiție. Veți avea de luat o decizie cu sufletul. Mai iau o carte, uite că a căzut singură. Încredere. Încrederea vine odată cu experiența voastră de viață și cu acele ocazii în care îți exersezi nivelul tău de încredere, da? Ai încredere în tine, încrederea în propria noastră persoană. Am numărul 23, încrederea vine din schimbarea noastră lăuntrică. Ca date importante avem 26, 14, 15, 24, 9, 23, 13, 14, 16, 1, 10 și 3. Talismanele. Avem cifra 2, energie feminină. 4, stabilitate, energia feminină se va simți împlinită luna aceasta sau veți simți iubire, că sunteți domn, că sunteți doamne, energie feminină avem toți, veți simți iubire, este o luna iubirii. Aveți potcoava, noroc, această realizare mare pe care o aveți aici, o cheie, un succes, un diamant, ce comoară găsiți, să-mi spuneți și mie în comentarii. Avem o lună nouă, ceva ce v-ați dori foarte mult se întâmplă. Avem un șoricel, iată, cartea Hoțul, să nu vă furați singur căciula. Avem inițiala J, o bucurie și norul acesta, care tot asta înseamnă. Iubire, aveți parte de iubire, o inițială C și o inițială Q, care înseamnă un sfârșit. Mă bucur că ceva a luat sfârșit și mă bucur că altceva nou, mai bun începe. Începe un episod din viața voastră mult mai bun, un capitol mult mai bun pentru unii dintre voi. Ajunul Crăciunului va fi foarte important aici, vă veți simți extraordinar de bine. Dragii mei, eu vă doresc tuturor la mulți ani, iubire, împlinire, să vă fie casa plină de râs, de bucurie, de iubire, de sănătate, de abundență și prosperitate, să aveți niște sărbători minunate și magice alături de cei dragi. La mulți ani pentru toți cei care își sărbătoresc ziua în decembrie și iată că am pierdut aici un talisman, copacul vieții, care înseamnă creștere și cunoaștere, înțelepciune. Să fiți înțelepți și să aveți un an nou 2023 minunat. Sărbători cu iubire și liniște vă doresc. Vă îmbrățișez. Pa, pa!